Vă salut, prieteni, și vreau să mulțumesc tuturor celor care și-au făcut griji pentru mine și mi-au dat mesaje și m-au întrebat ce am pățit. Este adevărat treaba cu accident, acest mic accident. A fost fratele meu în mașină cu șoferul lui, a luat mașina să se plimbe. Din ce am înțeles, o altă mașină a intrat puțin în ei. Mașina mea a derapat și s-a dus într-un șanț, așa cum a văzut toată lumea. Eu nici măcar nu sunt acasă, nici nu știu exact ce s-a întâmplat, dar sunt bine. Nu a fost vorba de mine, n-am fost eu în mașină. Vă mulțumesc pentru mesaje, pentru întrebări, dar am făcut acest video ca să nu mai scriu la fiecare care îmi scrie în parte și să zic așa, pentru toți cei care își fac griji pentru mine, să știe toată lumea că n-am avut nicio legătură cu acest accident. Important este că e frate meu bine, asta este tot ce mă bucur. Nu mă interesează de nicio mașină. În primul rând, mașina este full casco din toate punctele de vedere. Nu avem nici cea mai mică pagubă. Important este că frate meu e bine și că nu s-a întâmplat absolut nimic, pentru că putea să fie și o mașină de 7 milioane de euro. Dacă pățea ceva, nu mai avea nicio valoare. Așa că rupeți roțile în mașini, dar nici chiar așa, mai așa un pic. Hai, vă pup!